Bună ziua, stimați colegi! Vă salută compania HEL. Astăzi suntem la doamna medic ortoped traumatolog, doamna Rotara Marina. Bună ziua! Bună ziua! Astăzi avem tematica traumatisme, cauze, care sunt tipuri, care este primul ajutor și care este tratamentul. Prima mea întrebare va fi, doamna Marina, ce înseamnă traumatisme? Care este termenul? Din greacă, termenul de traumatism are două rădăcini. Trauma reprezintă rană, leziune și logos, știință. Deci este știința despre leziuni și răni. Dacă ne referim la un termen general, reprezintă un complex de dereglări locale și generale a organismului, asupra căruia s-a acționat cu o forță care depășește rezistența mecanică a țesuturilor. Acești factori pot fi diferiți: mecanici, fizici, termici, chimici și biologici. Dar care sunt tipuri și cauze traumelor? Am spus anterior, adică tipurile sunt în dependență de factorul cauzator, mecanice, cu acțiunea asupra organismului unor obiecte, fie contundent, fie tăios, fizice, chimice, da, adică în dependență de factorul cauzal. Și ca manifestările clinice putem să vorbim despre tipic manifestările încă descrise de Hipocrates: calor, doror, rubor, tumor, funcțioleza, adică vorbim despre durere, tumefiere sau edem, durere și dereglare funcțională. Dar care este primul ajutor în cazul de traumatisme articulațiilor? Dacă vorbim de primul ajutor, sunt câteva principii esențiale. Prescurtat RAES, adică rest, repaus de la efortul fizic, rece, adică aplicăm primele 24 de ore comprese reci la nivelul locului traumei, cu pauze, adică nu se aplică direct, se aplică cu un tifon sau cu o protecție, nu aplicăm direct gheața asupra tegumentelor. Compression, adică compresăm sau în caz de necesitate de leziuni mai grave imobilizăm membrul traumatizat, și elevation, adică punem o poziție mai ridicată a membrului traumatizat în raport cu axa corpului pentru a preveni edem. Dar puteți să-mi spuneți ce tratament există pentru traumatismele oaselor și articulațiilor? Tratament clasic și tratament cu bioregulatorii preparate companiei HEL. Eu cred că putem să le combinăm aceste două tratamente. Ne axăm în primul rând pe imobilizare și atenuarea sindromului dolor. Adică dacă vorbim despre atenuarea sindromului dolor, aici ne vin în ajutor preparatele bioregulatoare de la compania HEL. Aici putem să vorbim despre Traumel. În cazul traumatismului acut este vorba despre soluția injectabilă care se aplică o dată pe zi, timp de 10 zile. Pentru cine este comod, sunt preparatele tabletate care se administrează de 3 ori pe zi, la fel pe aceeași perioadă, și tratamentul local. În special vorbim și despre copii de la nou-născuți, unguentul Traumel, care doza incipientă este 4-5 ori pe zi, pe urmă doza de menținere de 3 ori pe zi. La fel putem să le aplicăm din stadiul incipient
și ulterior în stadiul de recuperare a volumului de mișcări. Și putem din prima zi de administrat Traumel injecții? Desigur, pentru a atenua sindromul inflamator și sindromul dolor. Nu sunt contraindicații, reacții adverse? Poate doar o hipersensibilitate individuală, dar din studiile care s-au realizat sunt niște preparate bioregulatoare bazate pe componente naturale și poate fi o hipersensibilitate ca la orice preparat care îl putem administra. Dar ce puteți spune despre preparatul supozitorii Viburcol? La ce persoane? Putem indica și dacă sunt careva contraindicații la administrare? Viburcol putem administra atât copiilor cât și maturilor în dureri, în febră, în anxietate, agitație la copii. La copii doza reprezintă o dată de 2 ori pe zi, supozitorii. La maturi doza se mărește până la 3-4 ori pe zi, maxim. Adică acest tratament putem să-l prelungim timp de o săptămână, 10 zile, adică. Și putem face combinație împreună Traumel cu Viburcol? Da, desigur, putem să facem și o combinație a diferitor preparate. Nu este nicio interacțiune. Cât de des se poate de aplicat Traumel crem pe anume cazul ăsta de traume? În perioada acută, în stadiu incipient, aplicăm până la 4 ori pe zi pe tegumentele curate, pe urmă doza de menținere de 3 ori pe zi. La fel, practicăm după îndepărtarea imobilizării, în perioada de recuperare, aplicarea cremei Traumel, cu rezultate foarte bune. Mulțumim frumos! Și ultima întrebare va fi, ce sfaturi puteți da pacienților pentru a evita traumatisme? Cum să le evităm? Desigur, traumatismele, în special la copii, sunt în timpul activităților sportive, în timpul jocurilor. Desigur, trebuie să supraveghem copiii, dar ei sunt foarte imprevizibili, uneori este foarte dificil de a evita traumatismele, dar în principal o executare corectă a exercițiilor fizice și supravegherea. Trebuie să avem grijă de copiii noștri și de noi. Și de noi la fel. Da. Și cum spunem, în orice familie trebuie să aibă Traumel crem, unde sunt și copii, să fie în fiecare familie. Desigur, eu după cum am observat discutând cu părinții, chiar toți practic cunosc acest preparat, această cremă și o folosesc. Folosesc când au nevoie. Da. Mulțumim frumos pentru sfaturi și informații utile. Vă dorim sănătate, numai bine și o zi frumoasă în continuare. Mulțumesc și dumneavoastră sănătate și evitați traumele. Da, mersi mult. La revedere. La revedere.